Salutare lumea și bine v-am Salutare lumea și bine v-am găsit la un nou episod din Capcane. Și la nu le dau apă și alții. Deci puteți să vedeți și voi ce puneți pur și simplu. Pressure plate, ca să nu iasă ăla care faceți farsa. Puteți ca să scrieți și voi diamanti gratis, poate chiar va crede. Și da, eu filmez la 7 noaptea, dar eu cred că voi îl veți vedea mâine dimineață pe la 8-7 dimineața. Deci hai să testăm prima oară. Deci vedeți. What? Da, bine, hai să testăm pe asta. What the fuck? The fuck, deci vom veni pe creativ iar. Gata. Da, cât avem 15 minute noi, deci am greșit-o cam complet. Avem nevoie de TNT. Da, deci puteți vedea, aici trebuie încă un TNT adăugat. Deci da, știu. Sunt tutuc. Ciudat. Știu. Și da, ați văzut și voi cum se construiește. Nu? Spuneți că ați văzut. Dacă așa. Deci da, am nevoie de rest block ca să nu crede chestia, ca să nu crede chestia falsă. Da, avem nevoie de sand, pentru că prima știu că avem nevoie de sand. Cam toate capcanele se fac cu sand. Pressure plate, unde am spus ce. Și apoi o voi da pe survival mapa. Survival. Și da, azi am filmat vreo 6 episoade. Știi, și l-am postat. Ciudat! Deja. Bine asta așa. Bă, și mai poți ca să mergi. Ba, da, de fapt mai poate. Dar mai fi super greu. Și va muri. Asta am făcut. Asta este carte. Și da, ați văzut. Băbui destul de mult. Și da, bine. Bă, și la. Bă, nu mai pot să mai ies. Și am murit. Bine, cred că putea ca să mai iasă. Deci, și-am căzut și eu ca prostul când am văzut groapa. Am când am văzut-o, nu mi-a mers. Și nu mi-a... Bă, ce nu mi-a mers, mă. Bă, și face foarte mult groapa. Da, blocuri invizibile. Nu e niciun bloc invizibil. Și dacă am atins acest episod, să nu uitați să dați câte un like și un subscribe. Mi-am fost terminat. Hai de ia, pa, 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 pa.